pierdut avionul? Ai pierdut contractul? Ești gravidă? Roxana Rusu. Jumătatea mea de creier, jumătatea bună. Eu trebuie să știu tot ce faci. Eugen Moscu are un candidat la primărie. So, where's our candidate? You're looking at her. You mean your wife? Maximum surprise, maximum impact. Tot ce trebuie să mai faci e să o convingi. Mă faci să candidez la primărie cumpărându-mă mașina? Dumneavoastră mai faceți sex? Fata dumneavoastră este arestată pentru trafic de droguri, iar cineva din campanie conduce sub influența alcoolului. Scuze! Pot să te ajut. Ajută-te pe tine și faci niște copii de care să ai grijă. Uneori am impresia că în momentul ăla în care să zic bă, fată, dar tu ce vrei? Nici măcar nu știam că ai o relație. M-am îndrăgostit de cineva. Te-am lăsat în familia mea. Te gestionezi foarte bine afacerile lui Eugen. Să te abții să-i gestionezi și căsnicia. Poate că semnezi și ascultă-mă cu atenție. Ce mamă se întâmplă? Ce păcat n-ai făcut? Știi că ești genială, nu? Cea mai sinceră chestie pe care ai spus-o până acum.